Vă salut, suntem la podcastul Salvați Copiii, Lume Bună. De 35 de ani, organizația Salvați Copiii sprijină minorii vulnerabili ai României în colaborare cu autoritățile române. Alături de mine în studio este doamna dr. Beatrice Mahler, medic primar pneumolog, Institutul de Pneumoftiziologie Marius Nasta din București, conferențiar universitar UMF Carol Davila. Doamna doctor, vă salut, mulțumesc foarte mult pentru că ați venit. Mulțumesc și eu pentru invitație. Avem un studiu lansat în mai 2024 de către Salvați Copiii și se referă firește la fumat, pentru că despre asta vom vorbi astăzi, fumatul și la ce ne expunem în momentul în care fumăm sau vapăm. Acest studiu al Salvați Copiii se referă la minorii care au fumat, vapat în ultima săptămână. Jumătate dintre copiii de peste 14 ani au fumat, vapat, 19% țigări obișnuite, 16% au vapat, 11% tutun încălzit. Avem și un studiu ESPAD de anul acesta, 26% dintre adolescenții români de 15-16 ani au fumat țigarete din tutun în ultimele 30 de zile, media europeană e de 18%, România e pe locul 4 în Europa. Încercăm să ne dăm seama dacă cifrele acestea sunt aproape de realitate sau realitatea e mult mai neagră decât ne o indică datele acestea. Eu cred că realitatea e mai neagră decât ne indică datele, pentru că ar fi interesant să vedem din ce categorie, de unde sunt acești copii. Pentru că diferențele sunt semnificative între zone diferite din București și am observat asta în proiectul pe care l-am avut în urmă cu un an. Și am observat diferențe mari între răspunsurile pe care le-am primit la copii în cartiere diferite din București. Am observat diferențe în ceea ce privește informațiile pe care ei le cunoșteau și accesul pe care îl aveau la tutun și mai ales chestionarul pe care noi l-am făcut a fost anonim, bănuiesc ca și acesta, dar faptul că au putut să răspundă anonim, procentul pe care l-am obținut noi a fost mult mai mare. Au fost peste 40% din tinerii care au răspuns la vârsta de 14 ani, care deja fumaseră un fel de țigaretă, nu neapărat țigară clasică, au vapat sau au încercat produsele de tutun încălzit. Deci am putea avea cifre mai mari cu câte procente în realitate? Eu cred că sunt aproape duble. Wow. Sigur, la nivel european, datele statistice care au apărut sunt similare cu studiul dumneavoastră, însă oricum e îngrijorător. De ce e îngrijorător? Pentru că dacă la 14 ani acesta este procentul, odată cu trecerea anilor, numărul fumătorilor crește și tot pe Globocan 2025 vedem cifrele undeva aproape de 40%, 37% la bărbați, aproape de 20% la femei, fumători adulți. Ori asta înseamnă că în ultimii 20 de ani nu ne-am făcut treaba cum trebuie, că încă accesul la țigări este facil și că încă tutunul este o opțiune pentru foarte mulți. Îngrijorător este de asemenea știrea care am citit-o astăzi, care vine de la COP și care transmite că chiar dacă la nivel mondial industria de tutun spune că și-a redus capacitatea de producție de tutun clasic, între 2020 și 2023 datele statistice arată o creștere a consumului de tutun cu aproape 7% de tutun brut. Ori te întrebi dacă acest tutun brut nu merge către alte produse pe care le avem deja în piață și de fapt este o falsă scădere a industriei de tutun, ea practic fiind redirecționată către această zonă care, din păcate, place foarte mult tinerilor. Țigări electronice și care conțin nicotină, încălzit. Pentru că nicotina provine din tutun, doar că este prelucrată într-o altă modalitate și probabil că nu intră în aceste raportări, în aceste întrebări pe care le punem. De altfel, încă nu avem la nivel medical o clasificare agreată, general se încearcă, acum au fost publicate niște date, în care să vedem care este cantitatea de țigări, de vape-uri utilizate, de pachete de vape pe care le utilizează un adult sau un tânăr și care este riscul, până de unde începe un risc cu adevărat semnificativ și care este limita, pentru că pentru așa ceva ar fi necesare studii, ar fi necesare cercetări
active, adică nu date retrospective, dacă ați fumat, cât ați fumat, ci să vedem exact cei care fumează, să ne ofere posibilitatea să le facem investigații și să vedem ce se întâmplă cu ei. Dar aceste studii costă. Din experiența dumneavoastră, doamna doctor, în spital cu pacienții, ați găsit o explicație la întrebarea de ce încep oamenii să fumeze sau de ce încep să fumeze de la 10, 11, 12 ani? Iau ca model părinții sau adulții din jurul lor sau normalizăm fumatul în România așa cum normalizăm și alcoolul, consumul de alcool? Aveți dreptate, din păcate. Cam toți pacienții, atunci când îi întreb de ce fumează sau ce au făcut de s-au apucat de fumat, ce s-a întâmplat, de foarte multe ori momentul în care au început să fumeze este legat de interacțiunea cu un adult din jurul lui care fuma. Nu neapărat părintele, dar unchi, mătușă, bunic, bunică, care sunt mai permisivi, care am avut și expresia eu am făcut școală de cum să fumez, de la unchiul meu care mi-a dat lecții. Mi-a dat lecții și mie și băiatului lui și eu și nepotul, și eu și vărul meu am învățat de la unchiul meu cum să fumăm. Și la ce vârstă v-ați apucat? La 11 ani. Și au fumat 60 de ani și am întrebat și acum sunteți bine? Nu sunt bine și îmi pare rău, dar este prea târziu. Și vărul dumneavoastră este bine? Și mi-a spus, nu, nici vărul meu nu este bine. Așa că atunci când ajungem să vedem efectele unei astfel de drog, este de cele mai multe ori prea târziu. Și nu vreau să spun că au făcut rău, pentru că acum 60 de ani reclamele erau cu totul altele, nu aveam aceste informații. Da. Și atunci alegerea pentru ei nu a fost între bine și rău, ci a fost între un obicei care aduce divertisment și o curiozitate sau refuzul de a face așa ceva. Vreau să demontăm niște mituri legate de fumat imediat, dar aș vrea să ne explicați mecanismul. Ce se întâmplă în momentul în care fumezi sau vapezi? Ce se întâmplă în corp? Nu știu, ce se întâmplă în creier? Ce se întâmplă cu tensiunea arterială? Ce se întâmplă cu inima? Cred că înainte de a vedea ce se întâmplă efectiv în organism, ar trebui să spunem așa, că există o dependență de gest, o dependență psihică, de fapt, și o dependență fizică. Dacă vorbim de dependența psihică, de foarte multe ori și de gest, este mult mai greu de lucrat cu ea decât cu dependența fizică, pentru că ea rămâne în organism o lungă perioadă de timp. Și, practic, sunt necesare momente de conștientizare a acestei dependențe pe care fostul fumător trebuie să le aibă foarte bine întipărite ce fac în momentul în care vreau să fumez o țigară și sunt cu prietena mea sau sunt la o petrecere. Fumez sau nu fumez? Și marea majoritate, dacă încep să fumeze prima țigară, aproape toți, ajung la un număr mai mare de țigări decât anterior. Dincolo de această dependență psihică este dependența fizică și aici e foarte important să reținem faptul că nu toți suntem la fel și sunt persoane care pot să-și creeze o dependență sau ajung să creeze o dependență fizică extremă, care e greu de controlat, care din păcate este reglată oarecum, structura creierului se pare că este într-un anumit fel, astfel încât familii întregi fumează mai mult și au această dependență de nicotină. Ei nu vor trece niciodată la produse de vapat care nu conțin nicotină, chiar dacă le vor încerca. Și această dependență fizică atrage cu ea toate manifestările pe care le cunoaștem, dar cred că este bine să le repetăm. Vă rog. Atunci când o persoană fumează, începe să tușească. Este primul semnal că ceva la nivelul căilor aeriene se întâmplă. Tusea este un mecanism de apărare. Atunci când tușim, înseamnă că în căile noastre aeriene e ceva ce irită, ceva ce organismul vrea să elimine, dar pe care nu putem să le eliminăm pentru că, practic, este doar
o inflamație indusă de aceste substanțe care sunt toxice pentru corp. Este o agresiune chimică pe care o induce consumul de tutun. Pentru că există această agresiune și local se produc modificări și inflamație, organismul încearcă să secrete cât mai multe lichide local în căile aeriene, astfel încât să elimine aceste substanțe toxice, chimice din căile aeriene. Și atunci apare expectorația și încep să tușească și să expectoreze. Un fumător ce va face? Va spune, tusea e normală, eu tușesc pentru că fumez și un fumător tușește, deci e normal. Va aprinde prima țigară de dimineață cât mai devreme, tocmai ca să-și liniștească tusea, pentru că fiecare țigară, practic, blochează mecanismele de apărare locală cam o jumătate de oră și atunci ei se simt bine. Asta nu înseamnă că organismul e bine, dar ceea ce simte creierul lor, pentru că tusea poate deveni obositoare, este confort, creierul simte confort. Pe de altă parte, în momentul în care o persoană fumează, dincolo de acest confort care vine din liniștirea mecanismelor de apărare, apare și starea de bine. Trebuie să recunoaștem că există această stare de relaxare, de calm, de aparent bine. Și de ce spun aparent? Pentru că el de regulă durează foarte puțin. E un bine cu care organismul se obișnuiește foarte repede și practic asta duce la creșterea numărului de țigări și la creșterea cantității nevoie pe care o resimte fumătorul. Pentru că el vrea să simtă acea stare de bine tot mai des, ori acea stare de bine este fals de bine pentru că efectele negative sistemice sunt foarte mari. Pentru că fumul de țigară, aceste substanțe chimice pe care le produce tutunul prin ardere, nu rămâne doar în plămân. Nu acționează doar la nivelul buzei, cavității bucale, unde știm că avem cancer de buză, cancer de limbă, cancer de căi aeriene, de laringe și vedem, poate, unii dintre noi pe stradă persoane care au avut nevoie de traheostomă și practic respiră prin acel tub fixat aici, protejat, e adevărat, dar cu niște costuri pe calitatea vieții foarte mari. Ajunge în plămâni, din plămâni fiind o substanță toxică, trece prin ficat. Practic, ajunge în toate organele acea substanță și are un efect de distrugere E foarte brutală comparația, dar e ca și șmirghelul acela pe perete, chiar dacă e foarte fin, dar dacă este permanent, vasele noastre care mai adună și câte o placă de lipid, de ateroame, sunt foarte susceptibile, ajung să fie foarte sensibile la această substanță toxică care permanent există în sângele fumătorului. Și ce se întâmplă? Se activează coagularea. Ori coagularea la un pacient fumător este dezechilibrată. De altfel, colegii mei chirurgi spun așa că dacă vrea un pacient să aibă o intervenție chirurgicală cu riscuri mici hemoragice, atât intra cât și postoperator, este esențial să nu fumeze. Și totuși sunt fumători care nu se tem de lucrurile acestea. Ba mai mult decât atât spun, lăsați că mama sau tata a fumat și a trăit 90 de ani și n-a avut nicio problemă. Da, este o negare pe care ei preferă să o asimileze și să o dea mai departe, pentru că frica de boală este extrem de mare. Și atunci prefer să negi că sunt astfel de probleme și prefer să iei varianta dacă tata a fumat și n-a pățit nimic, poate am și eu același destin și să nu pățesc nimic. În momentul în care fumul de țigare sau țigara ajunge să fie simptomatică, indiferent pe care organ, este de regulă unul tardiv. Și partea tragică este că de foarte multe ori acolo unde avem astfel de situații, copiii nu ascultă de părinți. Faptul că părintele are o situație, trece printr-un moment dificil în legătură cu țigara, nu face ca acel copil să fie mai sensibil la emoția pe care o trăiește părintele. Sunt foarte puține cazurile în care un copil renunță la fumat pentru că vede că în familie cineva este bolnav. Însă,
și tinerii și copiii renunță la țigară atunci când informația care ajunge la ei este una care trezește în ei emoție, care îi face să conștientizeze că persoana lor, corpul lor, este ceva de care ei trebuie să aibă grijă. Că dincolo de țigara aceasta există și alte riscuri pe care ei le aduc în organismul lor. Și am avut ocazia să văd tineri foarte inteligenți, tineri care cunoșteau foarte multe lucruri despre tutun și care își puneau întrebări pertinente la diverse situații anormale din societatea noastră. Și atunci cred că tot responsabilitatea noastră, a celor care suntem adulți, vine și trebuie să vină în a reduce aceste minusuri pe care noi ca societate le avem în relații cu produsele de tutun. Care sunt principalele probleme de sănătate pe care un fumător le poate avea? Haideți să le mai spunem o dată. Cele mai frecvente la nivel respirator sunt bolile obstructive. Nu atât astmul, pentru că nu este în legătură cu fumatul, dar poate fi agravat de fumat, cât bronhopneumopatia cronică obstructivă. Și astăzi, când filmăm, este Ziua Mondială de Luptă împotriva bronhopneumopatiei cronice obstructive. 80% din cazurile de BPOC sunt prezente la persoanele fumătoare, restul la cei care trăiesc în medii poluate. Așa că este una dintre bolile cele mai devastatoare pentru organism, pentru că pacientul practic asistă la propria deteriorare a organismului lui și nu poate să facă nimic. Momentul de regulă când ei se lasă de fumat este atunci când au pierdut mai mult de 60% din funcția pulmonară, când mai au un pas și devin dependenți de oxigen, iar dependența de oxigen aduce nu doar limitarea activității, pentru că acum există și oxigen portabil, dar oxigenul portabil îți permite să-l utilizezi 2 ore, deci trebuie să faci activități care în 2 ore să-ți permită să te întorci acasă sau să ajungi la o priză, să-ți încarci bateria de la acumulator. De asemenea, limitarea posibilității de a călători, pentru că nu poți să zbori cu avionul decât dacă ai oxigen suplimentar și așa sunt dificultăți, pentru că e o dificultate în a percepe, chiar dacă cabinele sunt bine presurizate și noi nu simțim nimic, un pacient cu BPOC va simți. Ca să nu vorbim de momentul în care funcția pulmonară sau plămânul este atât de distrus încât alveolele care rămân nu mai reușesc să facă acest schimb gazos și atunci apare creșterea dioxidului de carbon, iar pacienții au nevoie de ventilație suplimentară acasă, care este acceptată, dar dificil tolerată și acceptarea psihică a momentului este extrem de greu de făcut. Am un pacient cu care mă lupt de 6 luni să înțeleagă că am ajuns în acel punct, care este foarte bine îngrijit de familie, dar care nu vrea să accepte că viața lui, că corpul lui s-a deteriorat atât de mult încât are nevoie de atât de multe aparate în jurul lui, ca el să poată vorbi cu copiii sau cu nepoții. Fiind fumător ani de zile. Fiind fumător mai mult de 50 de ani, da. Ok. Și pentru care este prea târziu acum? Este prea târziu, cu tot tratamentul, deși tratamentul este maximal, cu oxigenul, cu ventilația. Salvăm și așa ani din viață, dar mult prea puțin față de cât se puteau salva dacă nu ar fi fost fumător. Și care, ce vă spune doamna doctoră, regretă? Da, toți regretă. Toți pacienții care ajung în acel moment în care au nevoie de oxigen regretă. N-am întâlnit unul care să spună, nu mă interesează, asta e, mi-am asumat. Nu, regretul este major și de regulă vârsta la care ei au început să fumeze este undeva între 9 și 14 ani. Și nu vorbim de oameni în vârstă, generația a 3-a, de seniori. Adică, cred că tutunul a reprezentat o provocare pentru fiecare generație de tineri. Doar că atunci accesul la tutun era poate mult mai limitat sau cu siguranță mult mai limitat. Însă acum lucrurile s-au schimbat, iar acest acces extrem de facil la tutun sau produse din tutun, mă întreb unde ne va poziționa peste 60 de ani. Cu siguranță nu voi fi eu cea care să trag concluziile, dar e important ca cei care sunt răspunzători de politicile de sănătate, de legislația care este extrem de permisivă sau nici măcar
chiar dacă există, nu este aplicată. Da. Dacă nu ar trebui să fie puțin mai atenți, uitându-ne la ce au făcut alte state. Sunt copii, doamna doctor, care declară că asociază fumatul clasic cu vapatul și consumul de tutun încălzit. Și o să vreau să ne explicați ce înseamnă una, ce înseamnă cealaltă. Aici, din experiența pe care o am eu, copiii clasifică complet diferit țigara clasică de vapat sau de utilizarea tutunului încălzit. Dacă îi întrebi la anamneză dacă sunt fumători și ei au utilizat doar tutun încălzit sau au vapat diverse amestecuri de substanțe, de regulă extrem de bine aromatizate, ei spun că sunt nefumători. Pentru că fumatul, în definiția pe care au ei, este strict legat de țigara clasică. Și sunt nefumători? Nu. Ok. Doar că întrebarea trebuie pusă: ați fumat? Nu. Ați vapat? Folosiți alte dispozitive pentru a utiliza tutun? Și atunci răspunsul este da. Eu vă vorbesc acum de experiența pe care am eu și de tinerii care ajung în cabinet, care nu sunt mulți, adevărat, dar sunt. Ei declară că au plecat, au încercat să fumeze plecând de la o țigară clasică, pe care au văzut-o la părinți, la bunici, pe care au furat-o din pachetul părinților, fără ca părinții să știe, și pentru că li s-a părut interesant. Li s-a părut interesant că părintele fumează. Și cred că nu atât faptul că fumează, ci faptul că în momentul în care doi adulți fumează și stau la poveste, beneficiind de relaxarea pe care o dă acest drog, poate să fie un moment extrem de reconfortant pentru adulți, iar această stare de confort probabil că copilul o vede. Se gândește că așa te poți relaxa. Corect. Sau e o variantă de relaxare, iată. Exact. Acest tip de consum, doamna doctor, vapatul, consumul de tutun încălzit, crește riscul infecțiilor pulmonare? Da, categoric. A fost o perioadă de timp în care aceste produse, aceste rezerve cu lichid care sunt utilizate la vapat aveau în compoziție și vitamina E. Și acolo, o lungă perioadă de timp, au apărut pneumonii chimice induse de vitamina E, de substanțe lipidice, care ajungeau în plămâni și duceau la boala EVALI, care este monitorizată la nivel internațional. Dar se pare că în acest moment acest tip de afectare este mult mai rară, pentru că producătorii și-au schimbat structura substanțelor chimice, însă nu trebuie să uităm că vorbim tot de substanțe chimice. Nu vorbim de substanțe care să facă bine corpului, ori organismul nostru este structurat astfel încât să poate să inhaleze oxigen, azot și foarte puțin din alte gaze, așa cum este aerul. Ce înseamnă diverse substanțe care modifică gustul, mirosul sau folosesc diverse arome, că poate și asta îi atrage pe copii sau îi atrage pe tineri? Cu siguranță acestea sunt elemente care aduc un plus de curiozitate pentru tineri și celălalt lucru care îi face curioși este forma dispozitivului, ca să nu mai vorbim de accesibilitate, ca să nu mai vorbim de elementele promoționale care oferă gratuit primul dispozitiv, ca să nu mai vorbim de reclamele care sunt pe stradă și care sunt obsesive. Te invităm la o viață fără fum, plăcere fără fum, adică reclamele sunt extrem de interesante, extrem de frumos colorate, cu tineri veseli, care promit multe. Nu pot să nu mă gândesc la reclamele pe care le-am văzut cu mulți ani în urmă, când se făcea reclama la tutunul clasic. Ori acest lucru nu ne face bine, nu ne ajută, nu ajută generația care acum este poate insuficient informată, poate insuficient educată, ca să poată să ia decizii
conștient. Copiii sau tinerii ar putea spune, dom'le, din moment ce au permis aceste reclame, înseamnă că nu are cum să fie atât de periculos pentru sănătatea mea. Cine, de ce mi-ar dori răul? Sau dacă are un miros plăcut, gust plăcut, nu miroase urât sau nu miroase a tutun, nu dă fum, nu provoacă cancer, nu provoacă boli grave. Și mai mult decât atât, atunci când apare un produs nou, ei sunt primii care află. Iar la școală, vestea se duce foarte rapid, pe orizontală, circulă repede. A apărut la chioșcul de lângă școală o aromă nouă. A apărut la un preț nou. E un dispozitiv nou care arată altfel. Iar între ei, acest subiect este extrem de prezent și ajunge să pară normal. Da. Ce le-ați răspunde copiilor și tinerilor care spun vapatul, tutunul încălzit nu sunt la fel de grave precum fumatul clasic? Este o frază pe care o folosește industria care utilizează care vinde astfel de produse. Este o politică de marketing în care tu ajungi să fii dependent de ceva ce în final mă tem că n-ai să mai poți controla. Și atunci trebuie să te gândești că viața ta depinde, sau alegerile pe care le faci în viața ta, care sunt ale tale și nu le poate influența nimeni, trebuie să fie astfel făcute încât peste câțiva ani să poți să te bucuri de viața pe care o ai. Și care credeți că sunt cele mai periculoase capcane, iată, pe care industria tutunului le întinde copiilor, tinerilor, oamenilor în general? Forma dispozitivelor, care sunt sidefate, colorate, aromele, care, apropo, se propun acum de către Organizația Mondială a Sănătății să fie eliminate complet din aceste dispozitive. Accesibilitatea. Aceste dispozitive pot fi cumpărate din mall-uri, de la insulele centrale, fără să fie vreo problemă. Se fac promoții cu alți tineri care opresc tinerii care trec prin mall ca să-i invite să guste. Sunt lucruri care fac rău, care nu e normal să existe, care, dacă nu sunt reglementate, vom ajunge în situația în care să ne uităm cu părere de rău și cu durere la generații de adulți care vor fi bolnavi și probabil că încă nici nu putem să apreciem toate afecțiunile pe care le pot dezvolta. Studiile care s-au făcut până în acest moment, și sunt puține și sunt pe loturi mici de persoane, de pacienți, de persoane, pentru că ei sunt sănătoși, indică o afectare extrem de semnificativă la nivel cardiovascular. Și aceasta nu apare la 20 de ani și nici la 30, apare după vârsta de 40, când deja organismul ajunge în zona aceea în care nu mai poate să compenseze îmbătrânirea activă pe care o trăim cu toții. Și atunci acest consum de substanțe chimice care ajunge permanent în organism nu face decât ca bolile cardiovasculare, ischemiile, infarctul, hipertensiunea să fie prezente de la vârste foarte tinere. Pe de altă parte, este pentru prima dată când se discută în lumea specialiștilor medicali ca vârsta de la care să putem declara un pacient ca având BPOC să scadă de la 40 la 35 de ani, pentru că se pare că aceea este vârsta la care ar trebui să începem screening-ul simptomatologiei specifice bolilor care sunt în legătură cu fumatul. Ori la 35 de ani, chiar dacă ai 20, cred că te gândești că un om este tânăr. Cred că te gândești că este cam devreme să fie să aibă în față un diagnostic atât de grav, un diagnostic sistemic, un diagnostic care trebuie să ne imaginăm că nu înseamnă doar boală respiratorie, ci înseamnă afectarea musculaturii întregului organism, pierderea masei musculare, a țesutului osos, pentru că, practic, aceste persoane ajung atât de slăbite încât nu-și mai pot căra nici măcar oxigenul, gentuța de oxigen care
are 2 kilograme, iar pentru o persoană care este bolnavă de BPOC și are nevoie de ea, este dificil să care geanta, ca să nu mai vorbim să ajungă la piață și să-și facă cumpărăturile. Putem vorbi, doamna doctor, de o creștere a numărului internărilor copiilor sau adolescenților, tinerilor care prezintă afecțiuni respiratorii cauzate de fumat? Eu cred că sunt subdiagnosticate și aici cred că avem un deficit de standardizare și de anamneză. E foarte important să înțelegem că anamneza acestor copii nu se poate face cu părintele de față, pentru că de regulă copilul ascunde. Atunci când el este suficient de matur, copii care, eu nu sunt medic pediatru, sunt pneumolog care tratez adulții. La mine ajung copii de 18 ani care deja au și maturitatea și înțelepciunea de într-o discuție cu doctorul, să fie sincer. Și am avut astfel de tineri care au corelat simptomatologia pe care au avut-o de excesul de tutun încălzit pe care l-au folosit. Și mi-au declarat așa, chiar săptămâna trecută am avut un astfel de tânăr în cabinet care a utilizat în exces câteva zile la rând cu prietenii astfel de produse și mi-a spus, l-am întrebat dacă mai fumează, dacă mai vapează și mi-a spus nu, m-am speriat foarte tare, este extrem de dificil să nu poți să respiri, nu mi-am imaginat că o să ajung într-un asemenea moment, pentru că am considerat că tot ceea ce spun unii și alții este doar o poveste pe care o spune lumea ca să ne sperie pe noi tinerii. Dar după ce am trecut prin acest moment, mi-am dat seama că nu e o poveste și că trebuie să mă opresc și asta am făcut. El ajungând la dumneavoastră pentru un control, probleme. Acuzând probleme și, din fericire, și-a revenit. Și, din fericire, efectul pe termen mediu, cel puțin, nu există, sau ceea ce putem dovedi în acest moment e de bine. De la ce vârstă fuma? El a început prima țigară la 11 ani, pentru că avea în jurul lui persoane care fumau și a fost curios, dar nu pentru că l-au îndemnat cei din jur sau l-au trimis să cumpere țigări, ci pentru că pur și simplu a furat o țigară din pachetul bunicului. Și mi-a plăcut această sinceritate cu care a vorbit despre povestea lui de viață și mi-a plăcut faptul că acel experiment, acea experiență, chiar dacă dură, a fost un experiment de viață, a fost un moment care l-a trezit, l-a conștientizat și l-a făcut să înțeleagă că nu este bine să procedeze așa. Ați observat și scăderea vârstei de debut pentru anumite afecțiuni ca urmare a fumatului, vapatului, din cauza fumatului? Nu pot să fac această afirmație. Numărul de pacienți pe care l-am este foarte mic, eu ca persoană, însă da, sunt studii și tot mai multe publicații care atrag atenția asupra acestui lucru, iar meta-analizele care se fac și care sunt publice trage un semnal de alarmă asupra faptului că sunt foarte mulți tineri, adolescenți care fumează, foarte mulți adolescenți care consideră vapatul un obicei cool, un obicei care nu produce dependență, care nu produce cancer, care nu este țigara pe care o fuma mama și tata, pentru că eu sunt diferit, și care pe mine nu mă face să simt decât plăcere și nu o să pățesc nimic. Ce le-ați spune acestor copii, doamna doctor, care spun dacă fumez, dacă vapez, sunt șmecher, sunt cool în cazul băieților sau sunt atractivă în cazul fetelor? Din păcate, atunci când ajung să aibă această abordare, nu prea poți să le mai spui nimic, pentru că schimbările sunt la nivel psihologic. Lucrurile trebuie să începute mult mai devreme și cred că momentul în care trebuie să începem să vorbim despre asta e momentul acela de școală primară. Okay. Ar trebui să mergem către clasele mici ca să începem să vorbim cu ei, ca să conștientizeze că nu e bine la nivelul pe care pot ei să-l înțeleagă, sigur că da. Dar aici cred că avem o nevoie de o discuție sinceră cu părinții.
Pentru că ei se tem că atunci când la nivelul orelor de școală, în învățământ, începi să vorbești despre tutun, tu practic îi înveți să fumeze. Ori nu este așa. Atunci când vorbești despre droguri, despre tutun, despre eventualele dependențe pe care le pot asimila în viață, în contact cu alți tineri, nu faci altceva decât să-i educi, ca ei să poată lua decizia corectă în ceea ce îi privește. Fără informații nu poți. Da, spuneți că educația pentru prevenirea fumatului ar trebui să înceapă în clasele 1-4. Da. Poate că nu chiar în clasa 1, dar cred că în a 3-a, 4-a trebuie să înceapă, undeva înainte de 9 ani, 8-9 ani, pentru că ei deja știu multe, ei deja văd în casă, ei deja încep să gândească, încep să pună întrebări inteligente sau chiar să se ascundă. La 8 ani o fetiță poate să fie extrem de curioasă, extrem de atentă, fetele se dezvoltă cerebral mai repede decât băieții și atunci trebuie cumva să te duci către, și nu poți să faci educație doar pentru fete, trebuie să o faci și pentru băieți și să vii cu un pas înaintea momentului în care creierul lor intră în perioada de pubertate și practic nu mai poți să vii să le spui. Când am făcut acea educație în școli, la clasele a 5-a și a 6-a, aveau informații, știau că este un drog, nu încercaseră foarte mult să fumeze și condamnau obiceiul. În clasa a 7-a și a 8-a lucrurile s-au schimbat. Deja ei erau interesanți pentru că fumează și indiferent ce le-am spus, nu a avut efectul scontat. Poate că pe termen mediu și lung lucrurile se schimbă. S-ar putea ca în timp cuvântul acela spus să lucreze și să aibă efect. Dar aici ar trebui să vedem ce s-a întâmplat cu acei copii la care noi am fost și să vedem dacă a contat cuvântul ăsta în timp. Susțineți introducerea educației pentru sănătate în școli? Da, este necesară și nu este necesară neapărat la nivel materie separată. Dar cred că în fiecare, de exemplu, la biologie vorbim un pic și de efectele drogurilor sau tunului asupra organismului. Putem să vorbim, sunt alte materii în care putem să aducem elemente din toate zonele care pot să aibă efecte asupra sănătății. Cred că sănătatea este valența centrală pentru care toți trebuie să luptăm și tot ceea ce este în jurul nostru, industrie, transport, mediu, are efecte asupra sănătății. Și atunci această corelație nu poate să facă altceva decât să reușească, să îi facă să-i facă pe tineri să gândească de foarte devreme ceea ce este bine pentru ei. Salvați Copiii face demersuri de mulți ani de zile pentru a fi introdusă în curiculă. Întrebarea e, cum ar trebui făcută educația pentru sănătate, doamna doctor, și cine ar trebui să o predea? Ei, așa cum spuneam, nu cred că trebuie o materie separată. Cred că trebuie însă găsite modalități prin care tema sănătății să fie legată de materiile care se fac. Pentru că am să vă dau un exemplu banal. De exemplu, în studiul pe care l-am făcut pentru poluare în București, am lucrat cu mai mulți colegi și am discutat aspectele care țin de poluare și cu specialiști de la geografie. Și au spus că atunci când vorbim de geografie, trebuie să ne gândim cum poate un anumit relief, o anumită structură geografică să ne influențeze calitatea vieții și sănătatea. Și dacă am pune toate aceste valențe, pentru că toate le învățăm nu doar ca să ne creștem nivelul și bagajul de cunoștințe, ci pentru că vrem să avem un efect benefic asupra sănătății, poate că copiii noștri ar gândi altfel. De exemplu, sunt minele de steril, mine care sunt închise. Dacă sunt închise și sunt protejate, ele nu ne afectează sănătatea, dar dacă nu sunt închise, dacă materialul care rezultă din arderea cărbunelui în punctele termice nu este neutralizat, el este o sursă de poluare care ne afectează sănătatea. Și atunci poate că acest lanț de cauză-efect
din industrie către sănătate, amintiți din când în când și, sigur, rafinat în anumite ore, ar putea să fie o direcție care să ajute. Nu știu dacă o materie în plus nu ar simți-o copiii împovărătoare, dar cred că educația pentru sănătate poate să fie făcută într-o zonă de interacțiune cu inteligența artificială, cu clase care să te facă să înțelegi că organismul este viu, că este fascinant ceea ce se întâmplă în corpul nostru, că sunt o serie de reacții și de legături pe care un copil mai greu și le poate imagina, dar dacă ar fi cu niște ochelari VR pe ochi și ar fi cu un profesor care să explice unde să se uite și să-i povestească în timp ce toți văd același lucru, sunt convinsă că ar deveni mai atractiv. Sunt și copii sau tineri, doamna doctor, care spun renunț la țigara clasică, dar nu pot să renunț așa dintr-o dată, așa că trec puțin la tutun încălzit sau la vapat și ajung să folosească mai mult, mai des astfel de produse. Ce le-ați recomanda? Este doar o modalitate prin care se amăgesc. Ne mințim singuri, nu? Da, pentru că vor ajunge din nou la țigara clasică. Și de foarte multe ori cei care trec la tutunul încălzit ajung să folosească pachete mult mai multe, ajung la 3-4 pachete și nu mă refer neapărat la adolescenți care încep cu cantități mici și le cresc progresiv, dar adulții spun că dacă trec de la țigara clasică la vape-uri, fumează mult mai mult, aproape dublează cantitatea. Și asta este, practic, aici vorbim de o dependență de gest prin care ei încearcă să-și recompenseze un deficit de nicotină, care de regulă lipsește pentru că e mai mic în aceste dispozitive, sau ei încearcă să-și le cumpere cu un conținut mai mic de nicotină și să aducă acea recompensă pe care, practic, eu cred că fumătorul o resimte atunci când fumează. Sunt și tineri care ajung la spital și care combină, nu știu, substanțele de vapat cu substanțe interzise? N-aș putea să vă dau acest răspuns pentru că, așa cum v-am spus, nu sunt medic pediatru, însă există o publicație de anul acesta din Statele Unite care atrage atenția că riscul cel mai mare de care vorbim atunci când vorbim de vapatul sau de utilizarea de tutun încălzit la tineri este faptul că trec foarte ușor la droguri și fumează nu doar, inclusiv în Europa există date statistice, ei nu vor fuma, nu vor trece direct la cocaină, dar vor fuma marihuana și este primul pas care te duce către acel tip de obicei care pare banal, pare o joacă, pare simplu, deci accesibil. Consumul de tutun cumva e asociat cu alte comportamente de consum care duc la dependențe, la alte dependențe. Da, cu siguranță, da, și cea mai gravă este dependența de droguri. Și totuși vă ascultă cineva acum care s-ar hotărî să renunțe, să spunem că este un adolescent. Ce le-ați recomanda să facă? Cu ce să înlocuiesc țigara dacă fumând eu mă relaxez? Sunt metode să ne relaxăm și dacă suntem puțin atenți la ceea ce ne-a plăcut să facem înainte de a ne apuca de fumat, cu siguranță o să găsim soluții. Sportul, nu sunt neapărat sportul de performanță, dar sportul este cel care produce endorfine în creierul nostru și ne ajută să ne simțim bine. Respirația lentă, pe care o putem face la clasele de yoga, clasele de pilates, pentru domnișoare este o altă soluție. Pentru unii tineri, cititul poate să fie o soluție care să aducă endorfine. Sigur, o să râdă tinerii de mine, dar nu sunt toate cărțile romane obligatorii la școală. Sunt și cărți foarte interesante, doar că trebuie să găsești domeniul care te pasionează. SF, nu știu, tehnologie, tehnică. Iar asta înseamnă efort și înseamnă un plan pe care trebuie să ți-l faci. Atunci când simt nevoia să fumez, și mai este încă ceva să fac. În afară de dependența psihică de plăcere, dependența de gest am spus că trebuie înlocuită. Iar aici tinerii trebuie să găsească să facă ceva. De exemplu, un pacient care nu mai e tânăr deloc,
dar ca să reușească să renunțe la fumat și să nu se reapuce, având deja PPOC, și când vine la spital, construiește Lego. Wow! Și Lego din piese cât mai mici acum, ca să fie cât mai migălos, ca să ia cât mai mult timp, ca să le facă cu răbdare. Am avut un pacient care își cumpărase machete de mașini și de vapoare și le lipea acasă și lipea aceste machete și a devenit pasiune pentru el, tocmai din dorința de a renunța la dependența de gest și să facă ceva cu mâinile. Ori trebuie să dăm corpului ceva de lucru atunci când el a fost obișnuit atâta timp să caute pachetul de țigări sau dispozitivul de vapat, și sunt soluții. România, Bulgaria și Italia au declarat un consum zilnic de țigări mai mare la fete decât la băieți, 30% versus 22%. Fetele par a fi mai atrase în prezent de fumat. Găsiți o explicație pentru asta? Doar vârsta la care apare pubertatea la fete, însă m-aș uita puțin dincolo de asta către o statistică care mie mi-a ridicat semne de întrebare și este vorba de cancer pulmonar. Dacă e vorba de cancer pulmonar, aici lucrurile sunt interesante, pentru că statistica din 2025 din Statele Unite indică un număr mai mare de cazuri la femei decât la bărbați. Este pentru prima dată când există acest lucru. Probabil că această schimbare de raport vine tot dintr-un consum crescut de tutun în rândul femeilor și nu neapărat că sunt mai multe la număr, ci faptul că organismul femeii, prin modul în care este structurat, nu poate să neutralizeze aceeași cantitate de toxic pe care o neutralizează un bărbat. Și atunci ele vor ajunge mult mai repede bolnave, mult mai repede într-o nevoie, ca să nu mai vorbim de faptul că intrarea la menopauză este un moment extrem de brutal resimțit de organism și de destabilizator. Și în acest context cred eu că datele sunt surprinzătoare, semnificative și alarmante, impun să facem ceva. Dacă trecem pe lângă un liceu, doamna doctor, este imposibil să nu vedem câțiva adolescenți care fumează acolo, lângă școală, la poarta școlii, poate chiar și în clase ajung să fumeze pentru că nu mai scot fum dispozitivele respective. Undeva ceva nu facem bine, nici la nivel de școală, nici la nivel familial, ca să spun așa. Fumătorii consideră că au drepturi și aici avem o mare problemă. Fumătorii, să știți că fumează în salon, cu oxigenul la nas, în spital, fumează în restaurante și nu vorbesc de țigara clasică, au și dispozitivele în geantă și spun, păi de asta nu-i țigară, este IQOS și se fumează în restaurant și nimeni nu-i oprește, ca să nu mai vorbim la școală, în clase, se fumează peste tot, la locurile de muncă. Ați susține interzicerea fumatului în spațiile exterioare, la terase, peste tot? Eu cred că este o soluție dacă vrem să avem o generație fără tutun, așa cum și-a promis toată lumea asta politică, inclusiv România, au promis o generație fără tutun 2035. Dar v-ar răspunde fumătorii și noi avem drepturi. Da, sunt de acord cu drepturile tuturor să fie respectate, dar ale tuturor, inclusiv ale mele, care sunt nefumători. Și trebuie să găsim calea de mijloc. Eu nu le spun să nu fumeze, este dreptul lor, este alegerea lor, însă le spun că pot să fac acest lucru atâta timp cât nu mă deranjează pe mine fumul respectiv, pentru că și țigara electronică are substanțele ei chimice, chiar dacă nu conține nicotină. Sunt o serie de substanțe chimice și tot vorbim de poluare, pe care eu ar trebui să le inhalez doar pentru că el are drepturi. Încerc să-mi dau seama dacă am putea ajunge la nivelul Australiei, interzicerea reclamei la produse de tutun, comercializarea tutunului în pachete neutre. Ar fi foarte bine, dar cel puțin ce văd eu în acest moment este foarte greu. Ce pot să vă spun este că la nivel european există acum o inițiativă și o inițiativă care vizează mai multe state, inclusiv România, și eu am inclus prin Universitatea de Medicină și Farmacie
România pe această listă de lucru. Este un proiect european în care sunt propuse mai multe pachete, iar pachetul la care mi-am propus să lucrez este practic propunerea noastră, care vrea să fie o continuare a proiectului de educație în școli pe tema consumului de tutun, dar și consumului de droguri sau de alcool. Este un plan pe care îl avem pentru următorii 4 ani, în care statele europene, stakeholderii pe aceste teme, își propun să vină cu idei, cu soluții, cu un algoritm de lucru care să ne ajute ca ulterior, printr-o directivă comună la nivel european, politicul din fiecare țară să aibă un set de măsuri pe care să le poată aplica. E un lucru bun, e un pas important și să vedem dacă o să ajungem în acel moment. Cel puțin noi ne-am propus asta, să vedem. Înțeleg din ce spuneți, doamna doctor, că fumatul e o problemă majoră de sănătate publică. Da. Dați-ne 3 politici de sănătate pe care le-ați recomanda Guvernului, Ministerului Sănătății. Accesul la produsele de tutun, la tutun și la produsele din tutun să fie posibil doar în spații special amenajate. Să nu poți cumpăra din alimentară țigări, să nu poți cumpăra din mall-uri țigări, să cumperi din magazine care să fie special amenajate, unde sigur că tinerii ar putea să fie mult mai ușor verificați. Acesta ar fi unul. Acesta ar fi unul. În al doilea rând, interzicerea, dar și verificarea interzicerii consumului de tutun în spațiile închise, în școli, în unitățile publice, obligatoriu, dar să nu mai vorbim de restaurante, de locuri unde lumea stă și are dreptul la aer curat. Iar al treilea, educația în școli. Educația în școli care să vizeze tinerii, să vizeze conștientizarea de către cei mici a riscurilor pe care le aduce consumul oricărei substanțe. Nu spune nimeni să nu bei un pahar de vin, dar să știi că dă dependență și că poți să ajungi să devii alcoolic. Nu spune nimeni, dacă tu îți dorești neapărat să fumezi, să nu o faci, dar trebuie să știi la ce riscuri te expui și ce consecințe poți să ai în timp și că astea dor. Știți să fie un calcul comparativ al accizelor încasate din vânzarea produselor pe bază de tutun și cheltuielile pentru prevenirea dependențelor sau pentru tratarea afecțiunilor date de consumul de tutun? Îmi lipsesc aceste date pentru România, nu le am, poate că sunt disponibile. Eu pot doar să spun așa că e o realitate despre care se știe. China a încercat să aducă industria de tutun și le-a permis accesul în țară, calculând faptul că costurile și accizele pe care le pot lua din produsele de tutun vor fi foarte mari. Iar la un calcul simplu, la câțiva zeci de ani, dar nu foarte mulți, trăgând linia, au văzut că au crescut, s-au dublat cheltuielile față de valoarea încasată de la firmele care produc tutun. Așa că nu cred că putem să spunem că România câștigă mai mult permițând consumul de tutun decât pierde. Trăgând linie, doamna doctor, să ne imaginăm că vă ascultă un adolescent, un preadolescent, poate Maria de 11-12 ani sau Marius de 11-12 ani și care vede la alții puștoaice, că fumează și poate a început și el să fumeze. Ce îți spune? Aș întreba-o dacă îi place. Maria, îți place să fumezi? De ce faci asta? Ce simți când fumezi? Ce crezi că înseamnă asta pentru corpul tău? Știi ce se întâmplă cu acest abur care ajunge în plămânul tău? Știi ce se întâmplă cu inima ta atunci când acest abur ajunge acolo? Te gândești că la un moment dat fața ta va suferi pentru că tu ești o fetiță frumoasă și îți dorești să fii cochetă ca mama ta? Și te gândești că aceste substanțe pe care le introduci în corp vor ajunge la nivelul tenului și te vor face bătrână și ridată mult mai devreme decât pe colega ta, Cassandra, care nu folosește aceste dispozitive?
și că la momentul în care tu vei dori să alergi cu prietenii tăi peste câțiva ani, n-ai să mai poți să faci atât de mult efort pentru că plămânii tăi și inima ta vor suferi? Ce i-a spune lui Marius? Marius, înțeleg că e tentant să ieși cu băieții și să folosiți împreună aceste dispozitive, dar te gândești că poate la un moment dat una dintre fete o să vrea să iasă cu tine în oraș, iar tu o să miroși foarte neplăcut și indiferent cât te-ai spăla, partea tristă e că nici măcar nu o să simți acel miros și că acest lucru va fi disgrațios și s-ar putea ca fata care îți place cel mai mult să te refuze? Sau te gândești, Marius, că dantura ta, în loc să fie albă, curată, ar putea să fie plină de depuneri galbene, că mâinile tale își modifică forma, că aspectul tău fizic are de suferit și în loc să fii un bărbat frumos care să poată să facă sport și care să alerge cu prieteni în parc sau să facă sporturi extreme, să meargă la munte, tu ai să stai la cabană, așteptând colegii tăi de pe munte pentru că n-ai să poți să respiri. Doamna doctor, vreau să cred că mesajul dumneavoastră va ajunge la copii, la adolescenți, la părinți. Mulțumesc foarte mult! Și eu vă mulțumesc!